Înregistrează? Cred că înregistrează. Salutare și bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi o să ne jucăm Brawl Stars. Brawl Stars. Bun. Sunetul prea tare, știu. M-am uitat aseară pe niște videouri care le-am pus eu. Și la episodul de Brawl Stars care l-am făcut și l-am postat, nu s-a auzit prea bine. Și da. Și am zis să dau sonorul mai încet. Aha. Astăzi o să facem și 4000 de trofee, după cum vedeți. Mai avem puțin și luăm pătic. Și am mai făcut eu ceva și am făcut pe el primul de 20 rank. Sau să fac quest-uri. Aș vrea să fac niște quest-uri acum. Că așa avem primul. Nu știu ce să ne jucăm. Vreau să mă joc și cu Brook. Un duo. Sau un solo. Ai un solo. Pentru că vreau să mă joc ca să-mi dea 10 trofee, nu 9, pentru că nu vreau. La voi nu o să se aud. Aoleu, fugi, tătic. Fugi. Bă, ce a făcut, mă, frate? M-a omorât din prima. Bă. Hai că am început prost, băi, băieți. Nu ne mai jucăm cu Brock. Cine să ne jucăm? Să ne jucăm cu Bo. Cu Bo aș vrea să-l bag la 15 pentru că, da. Și aș vrea să le duc pe toate la 20, toate cărțile. Aș vrea să fac și niște live-uri, dar nu știu cum pot să fac. Bă, asta se joacă cu mine, mă. Mă, aproape muri. Aș vrea să o demenesc pe asta în bombele mele, dar nu prea reușesc. Bună. Și mai vin și oameni la mine. Bă! Bă, deci Carly Operu, ce? Hai că e bine 5 trofee. De început. O să dau play again pentru că să nu mai cer vremea să mă duc acolo, că tot aceleași trofee o să-mi dea la sfârșit când termin asta. Ce-mi prea sens. Bă, văd că ăsta stă pe loc și este cam dubios. Cred că are semnal. Bă, ăsta și încarc ultimata singur și mi-e cam frică. Mi-e cam fricuță. Bă, nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Bă, am început prost de rău, prost. Tot la aceeași trofee am ajuns. Hai să jucăm cu asta. Poate îl facem de 21. 25, cine știe. Că mie îmi place să mă joc cu el primul. Cred că e preferatul.
preferatul meu caracter, nu știu, caracterul meu preferat. Și îmi place rău, e prima. E își încarcă astea imediat. Ia uitați. E OP, mă, ce și ăsta, doar că dacă vine o Bibi sau ceva pe tine te face țândări. Nu mai e OP, nu mai e așa de OP. Da. Mai trimis cineva ceva. Bă, nu trimiteți la mine pe video. O să-mi iau și placă de captură și o să-mi jucăm de cu Forza. Nu Forza, că nu mai am Forza. Fortnite. Să ne luăm, să-mi iau de fapt. Mi-o placă de captură, să ne jucăm Fortnite. Ce vreți voi? Îmi placă de captură. Și trebuie să-mi bag și Xbox Live ca să mă joc. Las că-mi bag eu. Da, poate mi-au și un webcam ca să mă vedeți cum mă joc cu volanul. Să-mi iau și un schimbător ca să fie treabă. Bă, dar nu e cam frică, mă, frate, să mă duc în câmpul ăsta mare cu de-asta. Mamă, să vezi că o face mucea, fratele meu, mucea. Stai că asta cred că mă încolțește. Ea mă vede pe mine, dar eu nu văd pe ea. Cred că e timpul să murim. Da, mi-a dat ultima dată și mi-a dat și încă un shot. Și am mai făcut ultima dată iar. Da, e OP asta. Deci se face, nu știu. Dar bine că am câștigat 8 trofee. N-am mai pierdut. E bine. Hai că luăm pe tic. Mai dăm un meci și gata, nici o să-l luăm pe tic. Sau mai dăm încă un meci, nu știu. Vedem. Mă, nu prea am semnal, frate, și sunt fix lângă router. What the fuck? Adică, what the hell? Da, nu contează. Uite, știi cum se încarcă instant, frate. Instant. Să mergem pe ăsta de aici. Bă, deja am 3. Și dacă eram cu un Dynamite sau cu ceva, nu mai aveam nimic. O să-l vezi pe tic în acțiune. Wow. Bă, dacă l-aș prinde pe ăsta la înghesuială, să vezi ce eu dau. Îi dau rău de tot. Cam nasol să te duci acolo în zonă pentru că te omoară. Și n-aș vrea să mamă eu bine. Bă. O să opresc puțin videoul ăsta. O să-l opresc acum videoul pentru că mi-a trimis cineva niște mesaje să ne întâlnim undeva. Și la... Bun, am revenit. Am pierdut, cred. Da, am pierdut. Da. Hai să continuăm. Mai trebuie cineva mesaj. Mamă, dacă ajunge la alea 3, mamă, ar fi genial, mă, ce-i. Lasă însă că cineva la ele. Nu, decât domnul Cristi. Este! Nu, mai bine nu. Că mă omoară și nu vreau să risc. Mamă, că e nebune să iei. Mamă. E de bele. Dacă mă încolțește, am belit-o. Răi. Am belit-o. Dacă nu mi-a băcut, am belit-o. Toată perioada asta m-a vărit-o. Am belit-o. Doamne ferește. Mamă! Are star power. Și nu știu star power-ul ei. Da, hai să ne băgăm aici. Ia de câte minute fac. 9:53. 9 minute. Mai ținem. Cred că încă 10 minute mai ținem.
Că nu ne grăbește nimeni, bă băieți, bă că mă omor cu asta. Bă băieți, că mă omor, la mine să termine banca. Bă băieți, bă, mai dăm și așa, Doamne, ajută să câștige și eu ceva. Plus 2, mai cu bine, așa n-am pierdut. Abia aștept să fac 4000 să-l iau pe tic. Se pare că la 5000 îl dă un megabox. La 6000 ți-l dă pe cine să dă? Nu știu pe cine ți-l dă. Pe 8-bit sau 8-bit, cum vreți să spuneți. Îi spun 8-bit că e mai șmecher, 8-bit. Da, o să cam fug. Bun, hai că am făcut testuloaia și eu nu mi-am făcut nimica. Bă, mă duc în mică. Mai bine mă omoară ăștia din bloc, să mă omoară cu ăștia de acolo. Bă, cred că eu omorât pe... nu, mai e mult. Hai să mă bag aici, pentru că orice eventualitate să fug. Că nu aș vrea să mă bag acolo. Cred că m-au bine. Mamă, era să mă spargă zona. Era să mă facă ter. Nu mai trimite notificare, YouTube-ule. Nu mai trimite, las că-ți dezactiveze notificările. Nu mai trimiți una, două. Hai că mai suntem 5, hai că vreau să câștig 10, 10 plus 10 plus 10. Mamă, aia n-are net, eu n-am net. E de rău. Ne ducem cu un pic, stai aici. Bă, nu mai trimite notificare. Bă, un singur shot. Mamă! Las că ea nu știe că sunt aici. Boi, hai că v-am aflat acum. Bă, îi spus mă omor aia. Bă, n-aveam ce să fac. Mamă, mi-a căzut și telefonul. Hai să vedem, îl luăm pe domnul Tic. Mamă, să-l iau sau să nu-l iau? Să aștept până la Big Box-ul ăsta sau până la Mega Box ca să-mi dea și mie altceva. Nu mă-l iau, ce? Ia uite, bă, mi-a picat Tic, ești nebun, bă, ești nebun, mi-a picat Nic. Tic, unde Tic? Uite, ce ce-mi place de Tic, mă, că avea și talentul ăsta. Hai să-i dăm un solo. Solo. Ți-am pierdut capul, e solo. Da, solo. Vine în casă să văd și o mobizenule, de câte ori însemnez. Hai să băgăm aici la băiatul să fie talent rău de tot ce. Păi ăsta din 2-3 șuturi explodează, mă, ce frate. Mamă, primul. Bă, cine va face asta? Mă moară pe mine, cine va face? Păi nu. Mai era fucking 3 oameni acolo, bă, era fucking 3 oameni, mă, frate. Plus 4 trofee. Bă, e bine, mă, hai că creștem. Ușor. Bă, hai să vedem de câte minute fac. Hai că fac de puține. Băgăm aici că acolo e de răjale. Jale. Ia ce are băiatul ăsta aici. Și aici, moare pe Jackie, ești nebun la cap. Pe Carl. Pe Mr. P. Și nu are pe nimeni de 20. Bă, are 2. Pe Nita și pe Jackie. Bă, eu pe Nita de cât o am? Pe Nita o am de 10.
Bă, le duc și eu pe tot 20.000. Uite, mă, 4.000 de trofee, mă, 4.000 de trofee. Să vedem cât are buldozerul. 3.400! Wow! Păi acum dacă a primit telefonul, știi cum se joacă Blanau. Păi el era, dacă stai să te gândești, el era aici. De fapt era aici. Ai înțeles? Și încă 2 nivele a crescut banul. 1, 2, 3, 4 nivele a crescut. Mamă, mâncați și talentul tău. Ne ajunge buldozerul, mă, frate. Na bun, hai să mai dăm un match. Și nu uitați să dați și voi un like, să vă abonați în număr cât mai mare, să ne strângem și noi acum mai repede 20 de abonați, că de-abia am... nu știu cât am 18, deci 20 ăla nu mai vine. Încă nu mai vine. Nu mai văzut eu pe 20 ăla de mult. Deci niște bombe aici la mișto. Bă, ești nebun, am omorât pe el primul. Băi, ești prost la cul. Băi, ești nebun, poate mă omoară ăsta. Yes, l-am. Yes. Gracias. Iulea era să mă... Băi, ești nebun, nu mai pe mine zi. Băi, ești prost. A, bă. Lecul. Este cuticulețul. Am bătut cuticulețul. Haide, yeah, boy. Hai că mă ține până la și 22. Mă băgăm aici așa un match, bă băieți, bă. Și nu uitați să dați și voi clipul ăsta mai departe, dacă v-a plăcut vouă, trebuie să-l dați și voi mai departe. Ca să-l vadă mai multă lume, adică așa aș vrea. O să-l dau mai departe pe al vostru. Dacă voi mi-l dați pe al vostru, eu vi-l dau pe al meu. Mai departe. Așa să-mi vină domnișorul, mai, că n-am niciun din ăla, mă. Bun, ia și cu niște bombe. Mamă, se bat nebun. Ia, bă. Ia, ce-mi place. Ia, bă. Wow. Hai, e bine, bă. Mamă, nu muri. Nu muri, prostul. Lasă, nu moară. Mamă. Da. Să moară dușmanii, da. Să ne dăm și noi ticulețul. Hai, ticulentele. Ua! Șua! Mamă, bă, băieți, bă, nu știu unde e naiba aia. Mamă, e o turetă aici. Yes, am omorât tureta aici, nebun. Mamă, de dacă mă omoară zona. Na! Mamă. Mamă, uite. Ce proastă e, supuse de A, bă, cât mai am. Bă, vom pune capăt acestui minunat episod de Brawl Stars. Nu uitați să apăsați în număr cât mai mare butonașul de like, să-l zdrobiți, să-l faceți până se face albastru. La voi, nu la mine, că eu nu așa. Să vă abonați
Și uitați să dați și voi videoul ăsta mai departe, că dacă v-a plăcut vouă, trebuie să le placă și la ceilalți prieteni ai voștri. Și nu să voi să vă abonați în număr cât mai mari și când pun pe Instagram la story, aș vrea să strângem o comunitate mare rău. Înseamnă că aș vrea să strângem și noi 100 de abonați cât mai curând. Că eu mă străduiesc să editez alea. Am editat, să știți că eu editez, nu fac mișto sau ceva. Și nu știu, până data viitoare v-am pupat. Până data viitoare v-am pupat. La revedere!